voi să țineți partea asta. Dragi camarazi, pentru că ne aflăm lângă Catedrala Ortodoxă Română și lângă statuia Crăișorului lui Avram Iancu, o rugăciune pentru toți luptătorii care s-au sacrificat pentru unitatea națională și pentru noi și pentru viitorul României. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel viclean. Ta este părăția și puterea și slavă a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea purea fericită și cea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru. Ce ești mai cinstită de creierul vinii și mai mărită fără de asemănare decât la tine, fără sfințăciune pe Dumnezeu, cuvântul e născut. Pe tine cea într-adevăr, născătoare de Dumnezeu, te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvântează moștenirea Ta, biruință bine credincioșilor creștini asupra celui potrivit din dăzvește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Amin. Trăiască! Trăiască! Trăiască și florească Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască! Trăiască! Trăiască și florească Moldova, Ardealul și țara românească! Trăiască și înflorească Moldova, Ardealul și țara românească! Steagurile! Steagurile sus, tuturor steagurile! Eu mereu o să iubesc tricolorul românesc! Eu mereu o să iubesc tricolorul românesc! Eu mereu o să iubesc tricolorul românesc! Tricolorul românesc! Toată lumea pasă înainte! Tricolorul românesc! Tricolorul românesc, eu mereu am să-l iubesc. Tricolorul românesc, eu mereu am să-l iubesc. Noi suntem români, noi suntem aici de stăpâni. Noi suntem români.